Terre des Hommes est d'abord un mouvement de professionnels qui essaie de venir. Terre des Hommes este mai întâi de toate o mișcare a profesioniștilor care vin în ajutorul copiilor în peste 30 de țări ale lumii. Actualmente, Moldova este considerată una dintre cele mai sărace țări din Europa. Instabilitatea politică și economică au dus la migrarea masivă a populației peste hotare, ceea ce a avut un impact negativ asupra copiilor rămași fără grijă părintească. Acest fapt a influențat sosirea Terre des Hommes în Moldova în anul 2004. Nous avons 3 projets en Moldavie. Donc un qui était la base initiale d'essayer de l'action. Terre des Hommes implementează 3 proiecte în Republica Moldova. Proiectul FACT, acțiunea transnațională, contribuie la stabilirea unui parteneriat între serviciile de protecție a copiilor din Moldova, Federația Rusă și Ucraina pentru asigurarea unui proces eficient de identificare, protecție, repatriere și reintegrare a copiilor moldoveni, victime ale abuzului, neglijării parentale, exploatării sau traficului, identificați în țările de destinație, Federația Rusă și Ucraina. Le deuxième projet, c'est plutôt en Moldavie même, parce que certes, les enfants les plus pauvres sont dans les communautés rurales, pas seulement, mais... Proiectul FACT, acțiunea comunitară, este al doilea proiect al fundației, care se desfășoară la nivel de comunități rurale din Republica Moldova. Acest proiect contribuie la dezvoltarea sistemului de protecție a copiilor la nivel comunitar, pentru o mai bună asistență și protecție a copiilor social vulnerabili, copiilor în risc sau victime ale abuzului, neglijării parentale, exploatării sau traficului. Le troisième projet, précisément, c'est MOVE, qui a commencé récemment, en 2000. Un alt proiect al Fundației Terre des Hommes în Moldova este proiectul MOVE, Mișcare, care a fost lansat în decembrie 2008. MOVE are drept scop dezvoltarea psihosocială a copiilor prin jocuri și activități sportive, grație consolidării capacităților metodologice și profesionale ale adulților responsabili pentru copii. În perioada iulie-septembrie 2009, în cadrul Festivalului de Muzică Clasică Yehudi Menuhin din Gstaad, Elveția, cartierul general al Fundației Terre des Hommes Elveția a organizat o campanie informațională, Muzica pentru copii, orientată spre sensibilizarea publicului elvețian asupra situației copiilor vulnerabili din întreaga lume. Această campanie informațională a fost susținută de Patricia Kopacinskaya, violonistă din Moldova și ambasadoarea bunăvoinței a Fundației Terre des Hommes. În iunie 2009, Patricia Kopacinskaya vizitează Republica Moldova pentru a susține eforturile Fundației Terre des Hommes în promovarea acțiunilor de protecție a copiilor din Moldova. Pleasure for me to be here. It's an honor for me to be here to help somehow. I don't know how can I help, but I'm sorry, I never speak in such way. I speak with music. Patricia Kopacinskaya este una dintre cele mai talentate tinere artiste clasice din Europa. S-a născut în anul 1977 în Moldova, orașul Orhei, într-o familie de muzicieni. Programul vizitei Patriciei în Moldova s-a început cu vizitarea activităților FACT, acțiune comunitară, și MOVE, în Soroca, satul Stoicani, unde muziciana a participat la activitățile psihosociale și a improvizat un mic concert împreună cu copiii. Totodată, este de menționat că FACT acțiuni comunitare se realizează în 3 regiuni din Moldova: Soroca, Ungheni și Chișinău.
Proiectul FACT promovează un model local de protecție a copilului care răspunde necesităților individuale ale fiecărui copil prin aplicarea unei metode psihosociale sistemice. Pentru aplicarea acestui model de acțiuni este creată o unitate de protecție a copilului în cadrul autorităților publice locale responsabile pentru protecția copiilor. Această unitate de protecție aplică managementul de caz, care permite identificarea copiilor vulnerabili la nivel de comunitate, evaluarea situației lor, diagnosticarea cazului și elaborarea planului individual. Proiectul MOVE este implementat în 3 țări din Europa de Sud-Est, România, Albania și Moldova. În Moldova, MOVE este implementat în 4 regiuni: Ungheni, Soroca, Chișinău și Eloveni. Proiectul aplică abordarea MGS, Mișcare, Jocuri, Sport, care are la bază un instrument, jocuri și activități sportive, o metodologie, învățarea prin experiență și o strategie care vizează un transfer de competențe. Activitățile MOVE contribuie la dezvoltarea abilităților personale și sociale ale copiilor și ameliorarea stărilor emoționale și psihologice. Astăzi am o bucurie foarte mare să fiu aici, în țara mea unde am crescut. Eu am crescut în satul, în orașul Orhei, dacă știți. George Enescu, Amintit din copilărie, o piesă scurtă. În ultima zi de vizită, Patricia Kopacinskaya a participat la o sărbătoare de gală a proiectului FACT Acțiunea Comunitară, care s-a desfășurat la Chișinău, în grădina publică Ștefan cel Mare. Evenimentul a adunat mai mult de 600 de copii și membri ai unităților de protecție a copiilor din 27 de comunități rurale, din Soroca, Ungheni și municipiul Chișinău, parteneri naționali și locali. Programul evenimentului a fost foarte divers. Un iarmăroc de prezentare a articolelor de artă, o expoziție de desene ale copiilor au fost organizate pentru oaspeți și participanți. Pentru Terre des Hommes, protecția copiilor înseamnă nu atât un ajutor material, cât o investiție umană de care dispune Moldova la nivelul comunităților rurale. Интересно, de clipuri.